Bună, dragii mei! Bine ați venit la previziunile voastre pentru energia lunii iunie. Acestea se aplică tuturor celor care au soarele, luna și ascendentul în Taur. Să vedem așadar despre ce este vorba. Pe 3 iunie vom avea evenimentul de lună plină din Săgetător, care pentru voi are loc în casa 8-a. Casa 8-a este casa profunzimii, casa intimității, casa taxelor și a impozitelor, a creditelor, a resurselor împărtășite, a sexualității, a puterii, pentru că este guvernată de Pluto și aparține Scorpionului. Soarele se află în casa voastră a doua, în casa banilor, în casa resurselor materiale, a bunurilor pe care le dețineți, a stimei de sine. Arhetipul Gemeni reprezintă comunicare, comerț, călătorii pe distanțe scurte, cercetare și în astrograma voastră se regăsește în casa a patra, adică familia. Iată cum această lună plină aduce acum o nevoie de a concluziona, o nevoie de a ajunge la un capăt de drum, la o finalitate, la a încheia un acord sau a ne elibera de un acord, la a achita niște datorii sau poate acum descoperiți că aveți ocazia să achitați un credit mai vechi, să faceți lumină așa în planul financiar și să purtați niște discuții sănătoase cu familia sau să vă ajute familia sau voi pe ei în privințe legale, în chestiuni care au legătură cu taxe, impozite, cu contracte. Pentru că, după cum spuneam, casa 8-a ne vorbește despre resursele financiare împărtășite, care au legătură cu familia, care au legătură cu călătorii care ne aduc acum finalitate, în cazul în care se aplică pentru voi, evident. Dacă datorați ceva cuiva, acum este un bun moment să vă luminați în această privință și să respirați ușurați. Mai departe, pe data de 5 iunie, Venus va intra în Leu, în casa voastră a patra. După ce ați făcut așa ordine la nivel de familie acolo, poate, nu știu, ați trecut printr-un partaj, poate o moștenire sau poate trebuie acum să faceți voi niște lucruri care au legătură cu familia voastră, Venus, care reprezintă guvernatoarea banilor și a stimei de sine și a frumuseții, intră în casa voastră a patra, în Leu, și aduce creativitate, voie bună, distracție, o energie ușoară, alături de familie, de prieteni, poate nevoia de a vă înfrumuseța puțin casa sau vă va fi drag să stați pe acasă sau poate ați fost în vreo călătorie și vă reîntoarceți acum, puteți să vizitați meleagurile natale, chestiuni de genul acesta. Este o energie foarte bună. Mergem mai departe pe 11 iunie, când Pluto revine în Capricorn. După aproape 2 luni în care ne-a arătat așa cam ce înseamnă Pluto învărsător pentru următorii 20 de ani, revine în Capricorn, în casa voastră a noua, pentru a concluziona, pentru a ne da încă o dată șansa să finalizăm niște lucruri care au legătură cu sistemul nostru de valori, de credință, cu o relocare. Unde vrei să locuiești acum? Aici sau aici? Care este credința ta? În ce crezi cu adevărat? Ești naiv sau ești stăpân pe emoțiile tale? Este o lună foarte puternică din acest punct de vedere, pentru că Pluto va ieși din perioada de retrogradare abia în octombrie și va reintra în Vărsător în luna ianuarie 2024. Deci va fi o perioadă destul de lungă de timp în care veți simți așa cumva o apăsare și dacă ne uităm puțin în trecut, a intrat în Capricorn în 2008. Vedeți cam ce se întâmpla în viața voastră pe atunci pentru a putea concluziona acum, pentru a putea trage această linie sănătoasă ca să porniți în viitorul vostru cu o strategie mai fermă, mai palpabilă și mai concretă, mai realizabilă. Pentru cei care sunteți îndepărtați de locurile natale sau aveați așa vreo idee de a vă reloca, de a schimba țara, orașul, locul în care vă aflați, vă pot veni idei luna aceasta sau se pot chiar și realiza, pentru ca voi în viitor să aveți o șansă mai bună, să trăiți mai bine, să vă simțiți mai apropiați. Poate chiar prin intermediul serviciului să primiți acum o ofertă de muncă în străinătate. Tot pe 11 iunie,
Mercur intră în Gemeni, în casa voastră a doua. Casa a doua vorbește despre banii mei, despre cum îi fac, cum îi câștig, ce dețin, ce proprietăți am, cum stau cu încrederea în mine însămi, care este stima mea de sine, la ce nivel și cum o pot întări. Iar Gemenii reprezintă călătoriile, distanțele scurte, comunicarea, cercetarea, studiile și planurile pe termen scurt. Dacă, spre exemplu, vi se prezintă acum o șansă de relocare pentru un serviciu nou, o puteți lua în calcul, puteți analiza unde vă duce, ce beneficii aveți, pentru că întreg ceasul cosmic, să știți că lucrează pentru noi. Poate acum vi se prezintă o nouă ofertă de serviciu, dar care implică și relocare și va trebui să vă gândiți foarte bine. Sau poate acum este momentul în care să puneți în practică studiile pe care le aveți, ceea ce știți voi să faceți cel mai bine. Și acest lucru vă va aduce și o satisfacție financiară pe măsură, care vă va face indiscutabil să vă simțiți mai bine la nivel de dezvoltare personală, la nivel de stimă de sine. Este de luat în calcul. Pe 17 iunie, Saturn, care deja se află în Pești, retrogradează în casa voastră a 11-a. Este ca și când toate acțiunile de până acum au de fapt ca scop final proiectarea unui viitor mai bun, mai stabil, dar începând din momentul prezent. Este ca și când toate acțiunile de până acum au de fapt ca scop final proiectarea din acest moment prezent a unui viitor mai bun. De ce spun asta? Pentru că această casă a 11-a vorbește despre grupurile sociale în care mă regăsesc, despre planurile mele de viitor, despre țelurile mele cele mai înalte, la ce visez, ce-mi doresc pentru viitorul meu. Iar Saturn aici, v-am spus că vine și face curățenie, stabilizează lucrurile și ne împinge către concret, către ceva palpabil și realizabil. Restricționează pe alocuri, dar într-adevăr unele lucruri, tocmai pentru ca noi să ne folosim intuiția. Semnul Peștilor vorbește despre vindecare, despre intuiție, despre spiritualitate. Ne arată cumva cadrul social în care ne aflăm, prin oamenii pe care îi avem alături și ne susține în întrebările noastre. Ce caut aici? Ce-mi doresc? Sunt în mediul potrivit alături de oamenii potriviți pentru evoluție, desigur. Deci, pe perioada de retrogradare a lui Saturn în Pește aici, aveți ocazia să vă dați seama dacă sunteți în locul potrivit, alături de oamenii potriviți, care vă pot susține sau alături de care puteți păși către viitor, așa cum visați voi, așa cum vă doriți voi, pentru voi la un nivel înalt. Mergem mai departe, pe data de 18 iunie va avea loc evenimentul de lună nouă în Gemeni, în casa voastră a doua. Deci ceasul se întoarce prin secundar, încă o dată în casa a doua și ne spune: bun, acum, planeta gândirii se află aici. Ai avut așa ocazia sau ai ocazia să te gândești, să-ți dai seama, să-ți trasezi cel puțin la nivel de intenție mental ce anume vrei tu de la viitorul tău și să începi cu pași mici, dar sigur să te îndrepți către acest lucru. Pentru că, uite, ai în jurul tău acești oameni, poți lucra în această țară sau în acest oraș, poți să-ți schimbi cariera, dar cum faci toate aceste lucruri? Păi începând din momentul prezent, pas cu pas, prin a purta discuții, prin a-ți șlefui talentul, aptitudinile, prin a-ți face CV-ul, prin a înțelege niște lucruri sau poate prin a studia, pentru că pe unii dintre voi vă va chema studiul înapoi, vă va chema nevoia de a reevalua, de a revizui niște lucruri pe care deja le știți, ca să ajungeți la un nivel de specialist pentru a le putea aplica concret în viața voastră, în momentul prezent, care naște un viitor bun. În funcție de ceea ce prețuiți voi, în funcție de lucrurile pe care voi puneți accent, pe care le dețineți, puteți acum să dați startul, să emiteți în univers intenția care să se materializeze în funcție de dorințele voastre cele mai înalte. Să vedem acum ce spun și cărțile pentru energia lunii iunie. La nivel de relații, la nivel de plan material și la nivel spiritual. Avem foarte multă amprentă pusă aici pe planul material și planul spiritual, pe siguranța materială, pe intimitatea la nivel de relație. Relații de toate felurile.
Să vedem unde se pune accentul sau ce aveți voi cel mai profund acolo pe suflet sau în minte în acest moment. Cariera. Iată, unii dintre voi, nici nu mă surprinde cu axa banilor, axa abundenței, axa planului financiar activată. Veți avea luna nouă și luna plină pe axa planului material și axa siguranței. Casele 2-8. Cariera. Ce fac acum pentru a mă stabiliza? Ce fac acum pentru a mă ancora în planul concret? Ce fac acum pentru a-mi susține existența de bază? Puteți ajunge la niște concluzii foarte înțelepte, se luminează această zonă pentru voi, evident dacă depuneți și voi efortul, pentru că știți vorba, ni se dă, dar nu ni se bagă și în traistă. Ce semne astrologice, ce arhetip vă poate ajuta pe lângă cele deja implicate în tranzite? Avem leul și fecioara sau luna august sau casa voastră a 5-a sau pe Venus în leu. Deci ceva ce are legătură cu casa voastră. Unii dintre voi veți descoperi că puteți să lucrați în activități care au legătură cu domeniul hotelier, Horeca, casă, curățenie, imobiliare, design interior și așa mai departe. Tot ce are legătură cu casa. Pe de altă parte, tot ce are legătură cu leul, ceva creativ. Puteți acum să faceți ceva creativ sau activități care au legătură cu copiii, dar nu se rezumă doar la aceste lucruri. Unii dintre voi aveți de-a face cu un leu, cu o fecioară sau poate aceste două arhetipuri vă susțin. Voința inimii tale, dar trebuie să fii foarte organizat, foarte metodic în ceea ce îți dorești. Și evident opusul acestor două arhetipuri. Vărsător și pești, cu Saturn în pești, viitorul tău, ce îți dorești, trebuie să fie ordonat. Dacă îți dorești ceva, nu poți să rămâi doar la nivel de visare, pentru că îl avem și pe Neptun în pești. Nu poți rămâne în vis, în proiecție, în ideal. Trebuie să te întorci aici pe pământ concret. Vrei curățenie în casă? Luăm aspiratorul, facem curățenie sau mătura. La acest nivel vorbim aici. Un vărsător, un leu, pești, fecioară. Poate aveți legătură cu cineva din aceste domenii. Mai este implicat aici axa medicinei. Poate aveți legătură cu domeniul sanitar în care puteți să intrați acum pe termen lung, să vă construiți o carieră în această direcție, dar nu numai. Matematică, cifre, farmacie, contabilitate, lucruri de genul acesta. Toate sunt pentru voi acolo în pâlnie, gata să ajungă în palmele voastre. Mergem mai departe. Iată, mi s-a lipit un sticker pe talpă de-al fetiței mele, deci ceva ce are legătură cu tălpile, cu drumurile, cu relocarea. Unii dintre voi vă gândiți clar și serios la o schimbare de domiciliu sau poate de locuință sau de serviciu, de țară în care trăiți, de oraș. Birou. Fii atent la munca ta, la cariera ta, la serviciul tău, iar acesta este Pluton Vărsător, da, care a stat pentru voi 2 luni aici, care v-a arătat că trebuie să faceți ceva în această direcție, pentru că altfel nu veți putea ajunge acolo unde vă doriți. Se întoarce în Capricorn și spune: ceea ce crezi tu materializezi, trebuie să te trezești, trebuie să-ți preiei controlul asupra vieții, trebuie să te îmbărbătezi puțin, trebuie să pui mâna să faci, să acționezi cu o foarte mare stăpânire a emoțiilor și cu un control de sine desăvârșit. Piciorul, vorbeam despre picior. Pășești într-o nouă direcție. Noi experiențe sunt aici pentru tine. O nouă experiență, o nouă oportunitate, o nouă direcție se deschide aici pentru tine, mai ales la nivel de carieră, dacă îți dorești. Și aici avem sulița, cred că înseamnă acest cuvânt, din câte mi-amintesc, și spune așa: este momentul să te îndepărtezi de durerile trecutului, de durerea
care încă persistă, dar care nu-ți mai servește. Suferi după ceva din trecut care trebuie să ajungă la un sfârșit într-o relație. Trebuie să faci un pas înainte. Trebuie să îți faci un plan bun pentru un viitor, pentru că dacă rămâi prinsă aici în trecut, Pluto se va întoarce în Vărsător și viitorul va fi cel pe care îl creezi acum. La nivel de relații, Pajul de monede, 7 de cupe, Pajul de cupe, 5 de bâte. La nivel de relații, iată, trebuie să ieșiți din acest conflict interior pe care îl aveți sau poate să finalizați un conflict pe care îl aveți cu cineva. Pentru că, pentru unii dintre voi, se pare că sunteți într-o relație care nu duce nicăieri. Este ca și când v-ați învârti într-o roată și ajungeți mereu în același punct și de fapt nu aveți nicio concluzie și nici vizibilitate către viitor și nici nu știți către ce vă îndreptați. În timp ce aici avem doi valeți, da, de 2 ori arhetipul de paj, de intenție. Vreau iubire în viața mea, dar nu știu de unde. Nu știu de unde. Dacă vă doriți iubire în viața voastră, important este să vă luminați, să vă clarificați puțin mentalul și emoționalul, pentru că puteți avea parte și de iubire și de stabilitate atunci când vă este clar ce anume vă doriți. S-ar putea voi să doriți un om care este cu spatele la voi, care nu are niciun fel de resursă interioară, emoțională, pentru relația la care voi sperați și atunci să rămâneți blocați în această roată din care nimic bun nu iese. Alții dintre voi puteți ieși, să spunem, dintr-o căsnicie, dintr-un partaj, dar este nevoie să depuneți un pic de efort acolo, pentru că deși vă doriți, nu se vede neapărat o acțiune în această direcție. Este ca și când ați bate pasul pe loc. 5 de bâte. 10 de cupe. Voi vă doriți stabilitate, voi vă doriți o relație, este foarte normal și firesc acest lucru, dar în egală măsură s-ar putea unii dintre voi să vă și doriți ceva ce trebuie să rămână în trecut. Acolo s-a oprit, sunteți în fața zidului și zidul acela după are prăpastia, nu mai este nimic, nu mai aveți pe ce călca. Pășiți în gol, pășiți pe un tărâm minat, nu către împlinire. Pentru că împlinirea voastră vine din concret, vine din palpabil, vine din altă parte. Pentru 7 de cupe. Faetonul. Vindecare, stea, acțiune. Unii dintre voi să știți că puteți acum, cu luna plină din Săgetător din casa 8-a, ajunge la o concluzie foarte sănătoasă în legătură cu intimitatea voastră, cu relația voastră, dar la nivel foarte profund. Și puteți avea o concluzie, puteți ajunge la o concluzie luna aceasta dacă lăsați sufletul să vorbească și să grăiască și dacă topiți un pic ego-ul sau dorința voastră, poate ajunge acolo unde trebuie, dar nu prin filtrarea informațiilor așa cum o faceți acum, ci prin a căuta adânc în subconștientul vostru răspunsurile. De ce vreau și insist neapărat să fiu lângă acest om? De ce neapărat acest om? Pentru că veți primi răspunsurile și atunci vă veți ajuta să înțelegeți dacă voi chiar vreți să fiți cu acel om sau dacă voi de fapt vreți doar iubire și iubirea pentru voi să fie în cu totul și cu totul altă parte. Pentru voi în relație există aici eliberare și împlinire, există aici o reușită pentru unii dintre voi, o avansare, un progres la nivel de relație care vă poate duce în sfârșit în fața unui nou început, în fața unui început concret și stabil alături de omul la care vă gândiți voi. Pentru cei care sunteți căsătoriți,
Este o lună bună la nivel de relații, în care să simțiți așa că sunteți mai în siguranță ca de obicei, în care să simțiți că partenerul vostru este mai activ în relație, depune mai mult efort, se stabilizează financiar, vă merge mai bine împreună la nivel de familie, de prosperitate. Avem 6 de cupe. Unii dintre voi puteți reveni sau puteți obține concluzia emoțională dorită, iubirea pe care voi o aveți acum, poate deveni concretă alături de un om cu care nu vedeați cum s-ar putea aranja lucrurile. Parcă vă doreați, dar nu vă mai vedeați alături de acest om. Vă pierduserăți speranța, să-i spunem. Iar în această lună puteți vedea clar ceva concret. Puteți vedea că cineva în sfârșit, iată, depune efort să fie cu voi. În relație, în familie, în căsnicie, pentru cei care sunteți singuri, puteți vedea concret acum pe cineva în jurul vostru că vă curtează. Da, pentru cei care sunteți în căsnicie, puteți vedea acum un efort susținut acolo și de partenerul, soțul, soția voastră. Iar pentru cei care sunteți în separare, puteți ieși din acest conflict și puteți ajunge la iubirea, la relația pe care vă doriți, la rezultatul pe care vi-l doriți. Dar va fi foarte important să acționați, să vă fie clar, limpede din minte. Am 7-7. 7 de bâte, 7 de cupe. 7 de cupe înseamnă visare, ideal. 7 de bâte înseamnă acțiune, concret. 7 de bâte ce înseamnă aici? Regina de bâte. Venus în leu. Venus în leu. Foarte mulți dintre voi veți vedea concret în casă, unii dintre voi vă mutați cu cineva, alții dintre voi vă mutați de acolo și spuneți vreau altceva, este timpul să las în urmă aceste lucruri și să mă orientez pe mine, să mă axez pe nevoile mele, pe creșterea mea spirituală, personală, profesională. 6 de cupe, iar alții dintre voi vă puteți în sfârșit reuni, întâlni cu persoana la care visați voi de mult timp. Care este energia care descrie cel mai bine aici zona relațiilor? Înțelepciune. Da, luna plină aduce înțelepciune, că Pluton Capricorn în casa voastră nouă aduce înțelepciune, dezleagă, da, de la ochi legătura pusă acolo și ne împinge către o decizie concretă, către finalitate, către a face un pas către viitor, dar sănătos, așa, iată, și claritate, da? Sănătos, să știm exact pentru cine plângem în pernă, are sens, da, orba. La nivel de plan material avem eremitul, asul de cupe, nebunul și regele de bâte. Vedeți că planul material pentru voi este foarte activ. Un nou drum. V-am spus, contabilitate, cifre, matematică, educație, învățământ, sistem sanitar, vindecare, un nou început, așa cum îmi doresc și pe o poziție care să-mi ofere stabilitate financiară și resursele financiare prin care eu să-mi susțin existența și traiul la un nivel bun, la un nivel foarte bun, să mă simt bine în pielea mea și să am tot ceea ce îmi trebuie. Pentru alții dintre voi, vedeți că s-ar putea prin intermediul serviciului să cunoașteți pe cineva și să fie o iubire foarte frumoasă, să fie o iubire bună, vindecătoare, pe cineva care să vă vadă cu adevărat valoarea, care să vă stimeze și să vă aprecieze. Iar alții dintre voi veți primi acea promovare la care visați voi de foarte mult timp. Nebunul ce aduce? Lumea, un nou început, ceva ce vă doreați de foarte mult timp, o eliberare, o relocare, o mutare din țară, o mutare din oraș, o schimbare de job, dar așa cum meritați. 6 de cupe, 6 de monede, da, ceva foarte bun, ceva la care sperați de foarte mult timp, un lucru de care voi ați depins până acum, se finalizează, vă simțiți ușurați, puteți închide un credit, puteți avansa în profesie, vă puteți echilibra la nivel financiar, puteți scăpa de o datorie. Pe plan emoțional, spiritual și la sănătate.
Avem 2 de monede, înaltul preot, spânzuratul și 9 de bâte. Pentru unii dintre voi să știți că în această lună văd o nevoie de vindecare, o nevoie de a merge către un tratament care să vă elibereze din căutarea aceasta, pentru că înaltul preot poate însemna instituție, medic și așa mai departe. Spânzuratul este cartea peștilor, care înseamnă spital, spitalizare, vindecare și așa mai departe. Iar 9 de bâte spune vindecarea rănilor. Deci în această lună aveți ocazia, dar trebuie să faceți un pas voi în direcția aceasta, să vă faceți niște analize, să căutați vreo cauză dacă vă simțiți rău, pentru că vă puteți vindeca. Unii dintre voi s-ar putea să aveți o mică suferință, să nu știți, da, să vă doară ceva, să nu știți exact cauza și mai bine preveniți decât să reparați. Asta spune la nivel medical aici energia. Că ar fi bine în această lună să vă faceți niște analize sau să fiți un pic mai atenți la sănătatea voastră. La nivel spiritual, o schimbare de credință, o schimbare de percepție este necesară aici. Este un moment în care să stați strâmbi, să cugetați drept, să vă uitați în jurul vostru și să chestionați absolut tot ceea ce auziți, ceea ce vedeți și să pătrundeți mai adânc în tainele misterioase ale vieții, pentru că puteți descoperi niște lucruri care să vă ajute, să vă înalțe, să vă susțină viitorul, dar altfel față de cum le știați voi până acum, altă modalitate de a mă ruga, alt sistem de valori, alt sistem de credințe. Regele de monede. Este o lună prin care voi puteți evolua foarte mult la nivel spiritual și tot sistemul vostru de valori și de credințe va da tonul. Acesta este practic Pluto în Capricorn, care spune încă o dată: ce crezi tu despre tine și despre lumea în care trăiești devine realitatea ta. Din interior către exterior. Mai uită-te odată, mai întreabă-te odată, mai chestionează odată și nu lua de bun nimic din ceea ce știi sau din ceea ce crezi tu că așa este. Mai uită-te odată. Retrograd, da? Încă o dată. Talismanele. Finalitate. Iată. Și Saturn în Pești vă împinge să mai reevaluați odată planurile de viitor sau să vă gândiți puțin la viitorul vostru, dar așa, sănătos, concret. Pentru că ceva se întâmplă aici și este ca și când ați trage sau ați pilota o căruță pe autostradă cu gândul la Ferrari. Ceva de genul. Și la nivel de iubire. Din nou, s-ar putea să iubiți așa, să idealizați ceva, dar care a rămas doar la nivel de visare, nimic concret acolo. La nivel de sănătate este indicat, v-am spus, să fiți atenți la sănătatea voastră. Este bine să nu vă neglijați sănătatea. Credința acum vă poate înălța. Unii dintre voi s-ar putea să vă simțiți vulnerabili luna aceasta. Iată, prin luna plină din Vărsător, avem semnul Vărsătorului aici. Evident, poate aveți de face cu cineva din, nu Vărsător, Săgetător, scuzați-mă. Prin luna plină din Săgetător, care va scoate la suprafață niște lucruri legate de banii partenerului vostru, banii voștri din contracte, intimitate, taxe, impozite, sexualitate, profunzimea relației în care sunteți. Apoi avem Pești, Saturn în Pește aici. Pentru că vă este zguduit așa puțin viitorul. Așteptările voastre nu sunt unele și aceleași, adică așteptările voastre practic sunt departe de a fi îndeplinite sau nu se pupă cu realitatea. Leul, Venus în Leu. Ia priviți aici, în casa 4, ceva ce are legătură cu familia. Îmi doresc o familie, îmi doresc copii, îmi doresc să fie bine, îmi doresc ca și copiii mei să fie bine, îmi doresc să fiu creativ, îmi doresc să fiu fericit la mine în familie, în casa mea, îmi doresc o casă. Bun, dar dacă eu nu înțeleg
că poate irosesc timpul și că poate împart timp prețios, aloc energie și timp prețios unor oameni care nu merită la propriu sau care nu au niciun sens în viața mea. Cum să obțin toate lucrurile acestea dacă eu nu sunt conștient? Și avem un K și un H, un Hong Kong, ceva cu Asia sau o schimbare, o relocare este necesară aici. Sau poate aveți grijă la alimente picante, că vă fac rău, sau poate la colon. Aveți grijă că nu digerați niște situații, nu digerați bine, aveți colonul iritabil, aveți, nu știu, chestii pe la stomac, balonare, iritare, gastrită, treburi de genul acesta, să fiți cu băgare de seamă. Numărul 4 este important aici pentru unii dintre voi. Leu, pești, săgetător. Avem axa medicală, am spus axa cunoașterii. Este important să vă finalizați niște studii sau să studiați ceva, să cercetați, să mai întrebați, să mai chestionați și leul, pentru că așa veți ajunge acolo unde vă doriți voi, să vi se îndeplinească voința sufletului. Iată, sănătatea, eliminarea toxinelor din corp, ficatul, furia. Relația va fi pusă sub lupă, este important să vedeți cu claritate și aici am HD, să vedeți cu claritate, pentru că vedeați cu mulți pixeli, era doar o iluzie, doar o idee. Aveți parte de iubire în viață, nu vă dați bătuți, pentru alții dintre voi vorbim de un centru, de plexus solar, de stomac din nou sau de încredere, nu mai am încredere sau nu am încredere că pot ajunge undeva cu omul acesta. La stabilitate. Unii dintre voi sunteți nevoiți să mergeți mai departe, alții dintre voi să iertați și totul va ține de inimă. Pentru alții dintre voi, pentru că și inima are 4 camere, la inimă aveți grijă, la palpitații. Palpitațiile pot veni din foarte multe cauze medicale și mai bine preveniți decât să reparați. Hunedoara sau Deva sau țări cu H, Olanda, Danemarca, Kenya, nu știu, treburi de genul acesta, orașe, oameni, HD, hologramă, imaginea, închipuirea, vedeți, deci pentru viitor, voi v-ați făcut așa o idee care se prăbușește, nu are nicio legătură așteptarea voastră cu ceea ce de fapt trăiți și experimentați și trebuie să vă treziți. Pentru că viitor bun puteți avea oricând și iubire. Vă mulțumesc tare mult, dragii mei, să aveți o lună iunie minunată, să fiți bine, sănătoși și împliniți, iubiți. Să ne reauzim cu bine. Pa, pa!